Printre cei 172 de delegați prezenți miercuri la Casa Fotbalului s-au numărat președintele executiv al clubului Rapid, Dumitru Moldovan, noul președinte al AJF Suceava, Ciprian Anton, președintele clubului FC Vojorâta, Lică Supernac, managerul celor de la Bucovina Rădăuți, Manuel Costache, reprezentantul clubului Sporting, Aurel Constantin, directorul liceului cu program sportiv Suceava, Ioan Radu și patroana echipei de fotbal feminin, Armonia Fălticeni, Mirela Năstacă. Președintele divizionarei secunde Rapid Suceava, Dumitru Moldovan, spune că a mers pe cartea câștigătoare. Eu am mers pe mâna lui Burleanu, Asa și la sugestia lui Gabi Klim. Avem un președinte tânăr și ne așteptăm la o schimbare în bine a federației, a spus Moldovan. Managerul Bucovinei Rădăuți, Manuel Costache, a salutat și el schimbarea. Eu l-am sprijinit pe față pe Răzvan Burleanu, am fost unul dintre puținii votanți din Suceava care a acceptat să se întâlnească cu el în campanie. Mă bucur pentru schimbare. Este un băiat tânăr și extrem de inteligent. Asta m-a convins să-l votez, a precizat Manu. Președintele AJF Suceava, Ciprian Anton, cel care l-a susținut fățiș pe Gică Popescu, a întors foaia după arestarea Baciului. După tot ce s-a întâmplat în preziua alegerilor, am optat să merg pe mâna tinereții. Sper că această schimbare să fie de bun augur, a anunțat Anton.